O emisiune în care discutăm despre primărie, despre municipalitate. Ne cerem scuze pentru telespectatori, poate veți reveni într-o altă emisiune cu o întrebare la subiect. O să vin într-o emisiune și când va fi vorba despre probleme de serviciu. Am să menționez de asemenea că dacă veți face intervenții în direct în decursul acestei emisiuni, v-am rugat să ne sunați la subiect. Este o emisiune despre doamna Gaftone ca femeie, ca mamă, ca și copil, nici de cum ca și doamna Floare Gaftone, secretară al municipiului Bistrița. Vă mulțumim pentru înțelegere. Da, deci să discutăm despre de la... competiția cu așa este. Deci stăpânesc foarte bine și mă bucur și nu m-am ascuns niciodată. Și vreau să vă spun că nu mi-a făcut decât bine. Bine și pentru sănătate, pentru că nu mă amintesc niciodată în copilărie să fi fost vreodată răcită, să ai medicamente, nici măcar ceai. Și nici mai târziu și așa am crescut și copiii. Sănătoși? Asta înseamnă că aveți poate un sistem imunitar bun sau poate că ați fost mai rezistentă. Da. Primii ani de școală, unde ați făcut primii ani de școală, gimnaziu, dacă ați plecat spre Bistrița sau ați rămas în continuare în Telciu? Deci, tot în Telciu, am început și școala generală. M-a marcat puțin intervenția cetățeanului nostru, este dreptul lui. Foarte bine, foarte bine. Bă, vreau să vă spun că în timp ce dânsul îmi spunea, mă gândeam și că și totuși tot educația din familie m-a făcut să privesc cetățeanul cu foarte multă apreciere, cu foarte mult respect. Nu cred că cineva poate să spună că eu n-am avut o atitudine corectă și în amabilitate față de cetățean. Avem un nou telefon în direct. Alo, bună seara! Alo, bună seara! Bună seara! Cum vă numiți? Aș dori să-i urez doamnei Gaftone la mulți ani. Mulțumesc, ca mulți ani și fericiți! Aveți o întrebare? Întrebare nu am. Aș vrea să ne povestească cum se duș. Dimineața când ieșea de la Viora, când pleca de la Viorare. Era la liceu. Ah. Da, ați fost un coleg de liceu cu dânsa? Cred că, Otto mă numesc, cred că mă știe foarte bine. Și ne povestea aia dimineața, în fiecare dimineață, așa duș. Sper că i-a plecat la școală. Să vă cunoască, da. Sper că mă deranjează. Mulțumim pentru intervenția în direct. Poate îl cunoașteți pe... Nu mi-aduc aminte, dar... vorbeam de... un bun exemplu din familie. Deci ce am apreciat în familia mamei, un respect față de documente. Deci am cercetat cu mare atenție cufărul cu documentele casei. Deci acolo am găsit într-o ordine perfectă toate hărțile cadastrale a tuturor proprietăților, am găsit contracte de vânzare-cumpărare, am găsit toate documentele, cum vă spun, în mod ireproșabil. Atunci mi se părea o chestiune firească. Mai târziu, când am intrat în administrație, am văzut că nu toată lumea avea în păstrare documentele atât de bine puse la punct. Apreciam, și bunicul și străbunicul aveau un scris foarte frumos, rotunjit, și cred că aveau și o cerneală de foarte bună calitate, pentru că și acum este de un negru impecabil. Cerneala. Și cred că de acolo moștenesc spiritul organizatoric, rigoarea și respectul față de actul administrativ. Discutam despre primii ani de școală și faptul dacă i-ați petrecut acești ani în Telciu sau ați venit deci am început școala generală în Telciu. Un copil bun la învățătură, vă destine faptul că și fără, lăsând o destie la o parte, că din clasa 1-a până în clasa 12-a, întotdeauna am primit un premiu, mai mare, mai mic, dar a fost un premiu. Am înțeles că avem un nou telefon, să sperăm că de această dată chiar doresc să discute cu noi. Alo, bună seara! Alo! Alo! Alo, da. Bună seara! Alo, sunt Maria Creciu. Bună seara! Mi-a dat este o mincinoasă și un estrocă mare, spui eu! Da, am să rog colegii din regie, din păcate, se pare că...
nu știu, telespectatorii noștri din această seară nu ne tratează cu respect, de aceea am să rog colegii din regie să renunțăm la telefoanele în direct. Dacă aveți mesaje pentru invitata mea din această seară, am să rog colegii din regie să le noteze și o să putem să răspundem ulterior. Deci. Așa. Discutam despre primii ani de școală. O să reușim poate să trecem și peste această perioadă, să putem ajunge și la liceu. Nu vă ascund faptul că în clasa a doua am fost primită în rândul pionierilor. Pentru că erau trei clase de clasa a doua, deci peste 100 de elevi și prima serie de pionieri erau aleși dintre copiii cei mai buni la învățătură. Deci am fost era de fapt o mândrie. Era o mândrie pentru că nu se mai punea problema originii sănătoase, așa cum v-am spus, părinții erau familii înstărite, dar a fi pionier însemna să fii un elev bun la învățătură. Asta presupunea. Asta însemna că aveați și anumite activități extrașcolare. Încet, sigur că învățătoarea de atunci, profesorul de mai târziu, ne-au implicat și în alte activități. Pentru că mâine se împlinesc 160 de ani de la nașterea marelui poet Mihai Eminescu. Îmi amintesc că în clasa 5 a fost prima dată când am recitat o poezie pe scena din Telciu și era poezia Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie. Avem un nou telefon în direct. Sigur că da, ascultăm. Alo, bună seara! Bună seara! Cum vă numiți? Teodor Peter, mi se spune Teddy, sunt de peste deal din Teași din Săcel. Așa, vă ascultăm. Apropo de educație, să revin totuși la educație. Uităm telefoanele trecute. Da, păi chiar așa că ne-am dezarmat și noi. Putem intra și noi în direct. Aceeași educație de bun simț și a omului de la țară simplu am primit-o și eu ca doamna Floarea. Din întâmplare am făcut și același liceu, dar a fost un pic mai mare ca dânsa. Peter Teodor mă numesc, am făcut între timp. Da, mă amintesc. Teatru. Vă felicit și din suflet, fără nicio urmă de invidie, sunt mândru ca să ajungi să ajuns. De ce să aruncăm cu noroi tot timpul? Nu știu, atâta ură, atâta... Se poate vorbi și simplu, putem și... Nu? Poate mai simplu, poate mai sus sau mai jos, atâta ură și fără legitimare, fără... Mă numesc tare, mă numesc ură, nu știu. Asta m-a intrigat. În rest, multe succese, ce să vă zic... Vă mulțumim foarte mult pentru intervenția telefonică. A fost ultima intervenție telefonică din această seară. Vrem să reușim să parcurgem temele pe care ne le-am propus în această seară. Cum hotărâți dumneavoastră. Înseamnă că până în clasa 8-a ați stat în Telciu. Sigur că da. Unde ați mers la liceu și spre ce profil v-ați îndreptat? Deci în școala generală îmi plăcea și muzica, pentru că eram în corul școlii. Profesora de muzică îmi recomanda să merg la liceu pedagogic. Dirigintele meu, un om absolut deosebit și